Salut prieteni, sunt Emi și înainte de a începe acest episod aș vrea să vă prezint un canal de YouTube. Acest băiat, Mati, face și el Minecraft, CSGO, CS16, mai face Terraria și intrați și voi la el, dați și voi un like, un subscribe și uitați, ia să vedem. Ia uitați, a postat acum 22 de ore, acum o zi. Da, uitați, face CS16, Terraria, Minecraft, mai face cât un tutorial. Intrați și voi la el, subscribe, like și hai să dăm drumul și noi la tutorialul nostru. Înainte, deci cum aici, aveți nevoie de Photoscape. Vreau să vă prezint cum să faceți o copertă de YouTube. Deci mai întâi scrieți așa, Photoscape. Și dați pe ăsta, Photoscape descărcare. Eu de aici l-am descărcat. Îmi merge mai greu internetul pentru că mi se updatează CSGO-ul. Și de asta. Uitați. Așa. Deci, intrați pe ăsta, o să vă las eu linkul în descriere. Uitați, îl copiem acum. Ia, hai să vedem dacă ne bagă unde vrem. Dăm un Enter. Ia. Pentru poza de YouTube o să avem nevoie și de un fundal. Da, uitați, ne dă exact unde trebuie. Așa, dați descărcare și o să vedeți voi, o să instalați. Cred că asta știe oricine să-l instaleze. Deci, intrați în Photoscape. Eu deja am intrat, hai să îi dau un X ca să vedeți și voi. Deci, dăm pe el, dublu click. Așa. Dați pe editor. Și asta, deci, din fundalul ăsta, mie mi-a ieșit ăsta. Așa. Ăsta e fundalul al unui prieten, că l-am făcut eu. Așa. Și la miniatură tot la fel, pentru YouTube. Deci aveți nevoie, scrieți aici WALLPAPR 2560 ori 1440. Hai să salvez și eu ăla că am uitat. Să facem unul nou. Hai că băgăm aici. Ștergem astea și punem așa. Paste, asta e link Photoscape. Așa. Da. Hai să dăm și noi un link, un save. Așa. Intrăm în ăsta. Și acum avem nevoie de, scrieți așa, în ăla, WALLPAPR 2560 ori 1440. Hai să copiez și eu linkul ăsta. Ia să dăm aici să vedem dacă ne duce unde vrem. Da, ne-a dus exact unde vrem. Mai deschidem o dată ăsta. Așa. Aici trebuie neapărat 2560 ori 1440. Pentru că dacă voi dați pe YouTube, o să vedeți aici, la ăsta, uitați, vedeți, ăsta al meu. Hai mă, ce te mai gândești atât. Deci, vedeți cum o am eu. Hai să mă
să intru pe canalul ăsta. Hai bă. Hello. Hai. Hai mă. Deci, vedeți. Dați aici, adaugă o imagine a canalului. Așa. Vedeți, aici mi-arată 2560 ori 1440. Vedeți? Deci 2560 ori 1440. Așa. Hai să-i dăm X. Deci am intrat aici, dați pe imagini pentru 2560 ori 1440. Sau dați simplu aici la imagini sus. Vă uitați aici, deci de exemplu vă dați și vedeți că aici scrie 2560 ori 1440. Așa, hai să zicem că noi vrem imaginea pe care să o luăm, imaginea asta. Da? Vedem, are 2560 ori 1440, da? Dați click dreapta pe el, dați Save Image As. Eu trebuie neapărat să o băgați pe desktop. Bine, ca să meargă mai repede. Pun titlu, imagine 1, 2, 3, 4. Da? Dăm save. Așa. Hai să vedem dacă imaginea e bună. Punem aici. Și vedeți, nu are. Acolo scrie că are 2560 ori 1440. Dar aici, vedeți că scrie aici foto 300 ori 168. Dați aici la resize. Dați aici, debifați căsuța și scrieți așa. Ștergeți asta și scrieți 2560 și aici jos 1440. Da? Vedeți? 2560 ori 1440, da? Cum are și asta. Așa. Vedeți? Asta are... da, asta nu contează, că asta era pentru miniatură în CSGO. Așa. Uitați, vedeți, fundalul ăsta are 2560 ori 1440. Asta e pentru miniatură și nu are atât. În schimb, asta e pentru copertă și... Hai să facem, da... Hai să luăm totuși altă copertă. Sau ia stați așa. Să se vadă mai clar aș fi vrut. Da, hai o lăsăm pe asta. Deci, dacă voi dacă vreți să vă luați alta, intrați repede, direct. Așa și hai să luăm pe asta, da? Dăm Save Image As. În desktop. Download. 1, 2, 3, da? Dăm Save. Asta s-a făcut deja. Dăm un X. Punem asta. Punem aici. Da? Nici asta nu are. Mincinoși, bă, mincinoși. Așa, ați văzut cum să o faceți. Ia, hai să vedem, să o ducem pe asta, să vedem dacă arată mai frumos. 2560. Deci 2560 ori 1440. Da? Dăm un OK. Și tot se vede cam urât. Nu știu. Ce facem? Așa.
Așa. Acum o să dăm asta, o să dăm aici. Dăm X la asta. Și scriem aici, hai să dăm X și la asta. Scriem aici cool text. Dăm pe primul. Și vedem aici mai multe de astea, tipuri de scrise, să le zicem așa, de litere. Așa. Mie îmi place cel mai mult glossy-ul. Dăm pe glossy. Hai bă. Mi s-a făcut ăsta? Gata, dăm X. Așa. Ștergem glossy-ul ăsta și noi vrem să scriem E-M-Y. Nu, exact cum scrie acolo. Ionescu M-Y era. Da? Și vedeți asta, da? Acum dați la logo. Mamă, ce mă enervează când faci așa. Ionescu. Opa. Emi, da? Dați la logo. Oi, de capul tău. Hai mă. Deci dați la logo. Și mie îmi place să pun și de astea. O să vedeți voi acum ce sunt astea. Deci dăm aici pe ăsta. Și hai să zicem că noi vrem să-l punem pe ăsta. Hai să vedem cum arată. Așa, deci să zicem că l-am pus pe ăsta, da? Dăm aici, asta e culoarea. Hai să zicem că vrem un... Ia, ce culoare avea aia? Ia stai, ciulacă. Nu. Așa. Deci o avem pe asta, da? Vedem și noi ce culoare are, încât să ni se vadă scrisul cum trebuie. Așa, să zicem că vrem culoarea asta, roșu. Așa. Nu știu ce a fost aia. Bă, tu ești prost. Ce-ai, mă? Așa, să zicem că vrem așa, alb-negru, da? Ia. Nu prea e bine, nu prea e șmecher așa. Și o să dăm ăsta, hai să vedem ăsta cum e. Ia, hai să-l lăsăm așa. Sau ia, hai să schimbăm ăsta de aici. Să-l punem, de exemplu, pe ăsta. Hai, nu fi prost. Nu prea e șmecheră. O schimbăm. O punem pe asta. Dacă nu, o să punem pe ăla cu stele și pe aia gata. Nici asta nu e cine știe ce. Hai, o punem pe asta și gata. Aoleu, e urâtă rău. Ia, hai cu asta. O lăsăm pe asta, așa. Dați la Create Logo și dați aici la Download
image. Dați pe el și vedeți s-a descărcat aici. Dați un X la ăsta și nu-mi place. Așa. Și nu uitați, dacă vă place dați un like. Așa. Dați aici la object, dați la foto. Aoleu, care mai era? Și dați aici. Ăsta era? Sau ăsta? Nu, ăsta nu era ăsta. Home, foto, ăsta. Nu e ăsta. Bă, nu le mai nimeresc. Hai. Nu. Ăsta, poate ăsta fi. Ăsta e. Deci, dați aici OK. Și vedeți, dați exact în ăsta. Faceți exact cum fac eu. Nu prea arată scrisul bine, dar hai. Așa, da? Deci îl avem pe ăsta pus așa, da? Cred că o să trebuiască să-l punem așa. În fine. Așa. Hai să vă mai arăt. Deci voi dacă vreți să scrieți like și subscribe, dați la ăsta, la text, like and share, da? Un roșu? Nu. Sau, da, un roșu, așa. Așa, mai mic o leacă. Sau pe aici și mai mic. Dați back. Nu. Back auzăm și pe mine. Back, adică. Front. Înapoi. Așa. Așa. Deci, ați făcut like and subscribe. Și acum puneți like and share. Așa. Dacă vreți să mai puneți ceva, în fine, uitați, puteți să faceți și așa, să-l învârtiți cum vreți voi. Așa. Dăm pe Chrome. Bine, ce da la aveți voi. Și scrieți aici, de exemplu, voi vreți să puneți un like și subscribe. Sau, hai să zicem decât subscribe. Subscribe. Da? Dați aici, dați la image, dați la instrumente de căutare, culoare și transparente. Și să zicem că voi vreți pe ăsta, da? Dați pe el, click dreapta, save image as, în desktop, dați save, dați X la asta și acum puneți aici. A, nu, stați, nu. Ah, și mi s-a dus și ălea. Hai înapoi repede. Să le facem repede așa. La mine cred că a durat un sfert de oră ca să-mi fac asta. Pentru că nu prea am știut cum am mers. Până când mi-am dat și eu seama de chestiile astea. Așa, like and share. Dați foto. Dați la desktop unde ați salvat voi ăla. Subscribe la YouTube. OK. Și dați aici așa. OK. Trageți de ăsta. Și da, să zicem că vreți să-l puneți aici. Dăm back, ca să vedem cum se vede. Am scris mai așa, ăsta mai așa o leacă. Ăsta mai o leacă așa. Ăsta mai pe aici. Nu. Dăm back înapoi, adică front. Și să arate cam așa, da? Nu prea arată bine, dar hai să-ți dăm front ăsta.
să dăm mai așa. Așa, mă, e bine, uite. Așa. Hai să zicem că mai vreți voi, ce mai vreți? De alea de Facebook, așa, Facebook, Twitter, prostii de alea. Intrăm iarăși în Chrome și dați aici. Deci, scrieți Facebook. Hai, cancel. Dați Facebook, da? Ok. Enter. Nu pe ăsta. Căutăm așa să vedem. Așa. Dați la image. Dați la instrumente de căutare, culoare, transparente. Și vreți să spuneți... Să zicem că voi vreți să puneți pe... Să zicem că vreți... ăsta. Save images. Să zicem că vreți așa, deci desktop și vreți așa 999 ca să știu care e. Dăm save. Dăm mix la asta, ceea ce nu trebuia să dau. Foto, încă un foto, dăm la căutăm acum image 999. Uitați, dăm aici. Bă, trebuia să fie transparent sau cum era el. Delete. Așa. Hai să scriem YouTube. Da? Cu litere mici ca să nu ne dea în ăla. Imagini. Instrumente de căutare. Hai, mă. Culoare. Transparente. Și așa vreți. Să zicem că voi vreți pe una din astea. Deci, hai să dăm pe pe ăsta, mă, hai. Așa, vedeți, dacă are pătrățelele astea, vă dați seama că este transparentă. Save. Gata, mi s-a făcut ăsta. Băgăm ăsta în bară. Foto, nu putem să băgăm de aici, că ne bagă în fotografia aia și nu vrem asta. Dăm... Care e joc? Ăsta. Open. Ok. Nu prea e bună asta pentru că nu e cum trebuie. Avem pe aia acolo, pe asta. În fine, cam atât ar fi, pentru că nu trebuie să umplem asta. O să vedeți voi acum de ce. Așa. Uitați, asta aici, pe ăsta. Așa, da? Hai. Deci asta, așa este. Dăm save. Save as. Și noi punem aici la download, adică desktop. 1, 2, 3, 4, da? Save. Dar nu închidem procesul, pentru că o să vedeți acum de ce. Deci cam asta ar fi imaginea noastră. Deschidem Chrome-ul și dăm aici la YouTube. Bine, voi scrieți direct YouTube dacă nu l-aveți băgat acolo unde l-am eu. Și asta a ieșit, a sunat cam urât. Hai să adăugăm o imagine a canalului. Hai, bă. Da.
selectați o fotografie de pe computerul dumneavoastră, dăm pe asta, open, se încarcă. Vedeți, dacă ați făcut astea cum trebuie, o să vă dea cum trebuie. Vedeți, ne uităm aici. La ăsta trebuie date o leacă mai în jos. La pe, cum zicem, și la asta mai așa. Să vedem acum. Deci, vă uitați, pe desktop se vede, trebuie să-l dăm mai jos. La TV se vede extraordinar de bine și la mobil se vede cam urât. Dăm înapoi în Photoscape, o să le dăm mai jos, așa. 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 Ăsta o să-l dăm mai așa. Și dăm la Save, Save As. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Save. Închidem ăsta o leacă, dar nu închidem. Dăm anulați, băgăm alta, dacă ne lasă. Și nu mă bagă în alte site-uri. Așa, deci dăm pe ăsta. Selectează o fotografie. Așa, open și vedem acum cum se vede pe desktop TV și pe TV o să se vadă extraordinar de bine. Așa, vedeți pe desktop exact cum trebuie, pe YouTube cum trebuie, pe ăsta trebuie mai așa, mai dat o leacă mai așa scris Ionescu. Așa, o să dăm aici, pe Photoscape, o să dăm ăsta mai o leacă mai așa, da? O să dăm și ăsta mai, nu, o să dăm mai așa. Așa. Da. Așa. Dăm save, save as, 5, 6, 7, 8. Așa. Dăm alta. Hai, bă! Așa, căutăm fotografia. Dăm open. Pe desktop perfect, pe ăsta perfect și la asta trebuie odată scrisul mai jos. Și acum cred că o să iasă perfect. Hai să-l dăm mai așa o leacă. Așa. Așa. Save. Save as. 8, 9. Save. Anulați. Adaugă o fotografie. Asta. Hai că acum o să fie mai bine. Mult mai bine. Hai. Deci pe desktop perfect. Pe ăsta perfect. Pe ăsta... trebuia să-l dăm mai... Hai, mă. Să-l dăm mai așa. Așa. Save. Save as. 9, 0. Save. Și gata, asta e ultima. Dacă nu... O să... Vă dați și voi seama că trebuie să îl faceți cum trebuie. 9, 0, open. Ia. Deci, desktop perfect, ăsta perfect, ăsta perfect. Gata. Selectați și o să vedeți acum. Vedeți cum se vede? Perfect, perfect. Așa. Like and share, Ionescu, adică Ionescu Emil. Subscribe, view on YouTube. View YouTube. Așa. Cam asta ar fi. Hai să-l închidem și noi pentru că deja a durat mult. Acum puteți să închideți procesul. Așa. Și înainte de a termina acest canal de YouTube,
acest tutorial, aș vrea să vă arăt astea, un canal de YouTube, adică acel canal de YouTube de la Mati. Unde ești, mă? Unde ești, mă? Uite-mă aici. Așa. Ăsta îi dăm un X. Dăm pe Mati. Așa. Intrați și voi aici. V-am mai zis, postează Minecraft, Terria și CS16. Intrați, abonați-vă, dați și voi un like. Și până data viitoare, v-am pupat. Ciao!